Începând de azi, Alex MTB Vlog se extinde. Tocmai am dat drumul la un nou canal de YouTube, Alex MTB Cuts. Cuts în sus, cuts în jos, cuts în stânga, cuts în dreapta. Păi cine cuts, bă? Ce e aia cuts? Ei bine, cuts înseamnă tăieturi. Prin urmare, pe acest canal secundar, eu am să iau bucăți din clipurile mele mari, ultra importante, am să creez mici trailere, prin care o să mă asigur că acele momente importante nu se pierd. În chestiunea asta mărim și raza de audiență, dar într-adevăr va fi mai mult de muncă. Uneori conținut nou, behind the scene-uri, există loc să improvizăm și pe parcurs. Și acum o să spuneți de ce? De ce și de ce acum? Ei bine, la întrebarea de ce este foarte ușor să răspund. Motivul numărul 1 este însăși scopul și misiunea canalului Alex MTB Vlog. De ce momentul ăsta? De ce îi dau eu drumul la canalul ăsta fix în momentul ăsta? În acest moment foarte mulți creatori, atât din România cât și din partea alaltă, care activează pe această nișă de ciclism, renunță și sau își închid canalele. Dacă nu sunteți la curent cu chestiunea asta, vă spun eu acum. Se întâmplă și nu se întâmplă de acum, se întâmplă de ceva vreme. Acum o altă întrebare de 10 puncte. De ce se lasă ăia? Ei bine, YouTube-ul e greu. Nu este atât de simplu precum crede lumea. Că dai drumul la un telefon și ai urcat clip. Nu există așa ceva. În ziua de astăzi îți trebuie o cameră bună, un microfon bun, trebuie să ai ce să prezinți, trebuie să știi ce spui, trebuie să știi cum să o spui, trebuie să ai grijă la reguli, pentru că regulile YouTube-ului se actualizează în mod constant. Uite o altă chestiune, o altă noutate. De la 1 ianuarie 2027, YouTube o să dubleze cerințele pentru a fi monetizat. În loc de 4.000 de ore watch time, va trebui să ai 8.000 de ore. Ăsta e din nou un motiv pentru care va exista iarăși un val de oameni care se lasă de YouTube. Altă chestiune, dacă n-ai nu știu câte milioane de vizualizări la shorts, YouTube nu te mai plătește din shorts. Nu mi-amintesc în secunda asta cifra, dar vă spun sincer, e ceva mare, e ceva de ordinea milioanelor. Total irealizabil pentru canalele mici. Și acum stai și te gândești, bă, ce se întâmplă? Termenii și condițiile și normele date de YouTube se măresc pe zi ce trece. Un alt element de noutate, canalele fără față încep să fie eradicate încetul cu încetul. Acum, că o fi bine, că nu o fi bine, rămâne de văzut. Oricum mai dau, nu e o noutate că YouTube ajută mai mult creatorii mari. Prin urmare, nimic nou sub soare, dragilor. Însă un alt motiv și o chestiune care m-a deranjat pe mine în mod direct e treaba asta cu renunțatul, frate. Acum e super la modă să renunți. Renunți la jobul tău, renunți la nevastă ta, renunți la aia, renunți la aia. Bă, dă-l dracu. De unde atâta renunța, bă? Eu înțeleg, renunțatul ăla poate fi viabil în anumite situații, în anumite circumstanțe. Bă, dar nu la modul la care aducem asta la rangul de sport național. Păi noi ce-am ajuns să fim? Generația renunțatului? Păi dacă renunți mereu, cum câștigi? Dacă tu renunți sau nu iei acțiune, nu ai nicio șansă, ai zero șanse. Dacă ai acționat și ai făcut ceva, ai o șansă. Bă, și dacă e una din 100, măcar ai o șansă. Eu nu sunt de acord cu renunțatul, frate. Nu sunt de acord cu cuvântul renunțat. De renunțat e simplu să renunți. Să faci ceva nu e atât de simplu. Însă să faci ceva care e și benefic, e cu atât mai greu. Însă e și remuneratoriu pentru tine, pentru sufletul tău. Așa cum v-am zis, canalul ăsta ajută oameni. Eu mă uit în statisticile alea, frate. Vorba de zeci, sute, mii și zeci de mii de oameni. La clipurile după canalul ăsta se uită în jur de 50.000 de oameni în momentul ăsta pe lună. Bă, de aia 50.000, dacă canalul ăsta ajută 500 de oameni, este un lucru extraordinar, e un lucru fantastic, mă. Dacă tu ca om faci un lucru frumos față de Dumnezeu și îi ajuți pe alții în mod gratuit, primești o recompensă automată, instantă. Te simți bine că i-ai ajutat pe ea. E o chestie care nu implică bani, e o chestie normală, e o chestie firească. Pentru că tu ca individ ai și nevoi de genul ăsta. Nevoi sufletești, nevoi spirituale. Ai cumpărat 5 BMW-uri, ai cumpărat 5 case, ai cumpărat 10 biciclete. Totuși simți că ceva nu e ok, nu e bine. Păi normal că ele sunt chestii materiale. Tu ca individ, așa cum am spus, ai și nevoi sufletești. Prin urmare, eu personal nu sunt de acord cu trendul ăsta de a renunța. Cu ce fac ăștia că renunță, că fug pe alte platforme, chestii de genul ăsta. Eu nu am ales să nu fac ce fac ei. Am făcut fix inversul. I-am dat double down. Am mai făcut încă un canal. Nu știu, mie personal așa îmi place când sunt pus în fața unei situații tâmpite. Nu fug de ea, nu mi-e frică de ea, nu mă gândesc prea mult la ea. În schimb, fac ceva în privința asta. Iau acțiune. Bună, rea, nu contează, dar eu fac ceva. Și uite dovada, ăștia renunță și închid canalele, eu mai deschid încă unul. Acum, mie personal nu-mi pică ușor să fac clipul ăsta, pentru că nu e neapărat genul meu de clip. Însă văd prea mult chestiunea asta cu renunțat, chestii. Chestiunea asta pe mine mă deranjează. Real vă spun. Dacă tu renunți de fiecare dată, nu o să reușești niciodată să-ți atingi țelul, visul tău, dorința ta. Dacă renunți și mergi pe trend, nu înseamnă că ești cool sau șmecher. Însă dacă muncești și te lupți, aia înseamnă că faci ceva, că ai luat acțiune. Acolo ești cool, acolo ești șmecher, acolo ești sexy. Pe mine mă găsești pe YouTube pe Alex MTB Cuts, Alex MTB Vlog și Alex MTB Vlog pe TikTok. Gata cu vorba aia, ne vedem acolo. Bye!